Salutare, zei și zeițe, stați să dau mixul mai încet. Așa e bine. Deci, astăzi îmi fac un tutorial. După cum vedeți, cred că știți ce am făcut data trecută. Și astăzi să vă arăt că seriile de tutoriale o să le fac în alt sens. Cum ar fi că un fel de lucruri care ar trebui să le știți despre Minecraft sau ceva de genul ăsta. Și o să facem două chestii. În primul rând, chestiile astea nu ne trebuiesc. O să păstrăm doar un bloc și ne trebuie și un stone slab. Deci ok, facem două așa. Vine un bloc, da? Și vezi că jos nu se pune, da? Hai că da? Jos nu ating. Pe leaves atinge. Trebuie să am un bloc solid. Bricks. Pur și simplu taie circuitul. Taie circuitul. Așa că nu mai ajunge jos. Și dar există o cale. Te sparge, ajunge. Există o cale. Dacă pui stone slab-uri, adică orice slab, încă se aprinde. Da, asta am aflat și eu, dar vă spun și voi că așa o să decurgă tutorialele. Eu mă documentez, am videoclipurile mele și o să vă transmit vouă. Și a doua chestie, o să trebuiască niște scări. Scări. Ok. Scări. Unde sunt scările când ai nevoie de ele? Da, vreau să iau de piatră. Așa. Like a boss. Ok, și o să ne trebuiască și blocuri. Ok. Deci o să facem... O să ne ia ceva, dar eu o să fac varianta mică. Deci. Așa. Ok, și aici, una, două, încă două în sus. Așa. Și acoperim și aici. De fapt nu. De fapt da. Așa, și facem două aici. Acum punem scări. Chiar am vrut să încerc chestia asta și am făcut-o pe YouTube. Deci, se vede lumina, da? E foarte clar, ok? Ce mișto se vede. Stați că e mai modest. De fapt, las. Dar acum, dacă închidem ușa sau punem blocuri, se vede foarte, nu se mai vede nimic. E că totuși ar trebui să se vadă, e destul de ciudat și am vrut să vă arăt asta. Nu se mai vede absolut nimic. Da, e foarte tare.
Și uitați-vă diferența. Ia uite. Imediat s-a făcut întuneric, e destul de ciudat. Ok, cam asta am pregătit pentru astăzi. Să mai uităm niște videoclipuri, nu e mare chestie. Și o să mă gândesc pentru data viitoare, o să mă mai uit și... Da, cam atât pentru episodul de tutorial de astăzi. Și vă spun la revedere!